să mai fac, scrieți-mi în comentarii. Ok, deci o să încerc să fac butter slime, o să fac un video dublu. Dacă o să fac gen se va face slime cu Savex, adică o să încerc slime să fac cu Savex și dacă o să iasă o să vă învăț cum să faceți butter. Să începem. Ok, deci primul pas este să adăugăm lipiciul. Ok, hai să punem. Mă scuzați că am recipientul murdar, dar în fine. Acum nu vă supărați și voi. O să pun mai mult pentru că eu cred că o să iasă slime cu Savex. Am mai auzit de slime cu Savex, dar nu știu dacă e adevărat. Sper să meargă. Dacă nu merge, asta e, da. Ok, acum o să pun activator. Am aici Savex verde. Uitați-vă, o să vă arăt. Și acum să amestecăm. Văd că se formează ceva. O să mai amestec un pic și vă mai arăt detalii după. Ok, deci am adăugat și se formează. Adăugați puțin câte puțin și amestecați foarte bine pentru că presupun că ați mai auzit la YouTuber. Dacă adăugați foarte mult dintr-o dată, o să se facă gen prea tare. Puteți să folosiți și chestii precum glicerină boraxată, persil, am auzit că merge și cu Tide, soluție de lentile, borax, chestii multe sunt. Ok, deci am luat slime-ul, da, e cam lipicios, așa și nu știu, oare o să mai pun activator sau am pus prea mult? Habar n-am. Eu cred că am pus cam mult activator. Așa că o să-l pun deoparte. O să mă șterg bine pe mâini și o să șterg și recipientul. Și după o să încerc cumva să-l repar. Ok, deci după ce am curățat tot și l-am mai făcut în mână, arată așa. E mai bine, dar tot e mai uleios puțin, ca să zic așa. Dar o să-l amestec tot așa în mână până se mai face un pic. Eu cred că o să se repare. Miroase foarte frumos pentru că am pus detergent, dar arată super drăguț și o să mai curăț un pic pe mâini și încerc să-l mai repar. Ok, deci cam așa arată. Slime-ul cu Savex funcționează, puteți încerca și voi, nu că fac reclamă sau ceva, dar are borax în el, în conținut, atâta vă zic, n-am zis că spală bine sau ceva. Nu folosesc de obicei. Uitați-vă, scoate și câteva zgomote. Ok, și acum o să-l facem butter. Ok, deci îmi place foarte mult slime-ul. Nu o să mai adaug colorant, deoarece o să adaug clay. Am aici clay. Este foarte, foarte tare. L-am cumpărat la bucățica asta așa mică, doar cu 1 leu am luat-o. Am luat-o de la magazin de unde locuiesc eu. Și o să fac puțin în mână pentru că l-am lăsat ceva timp afară și s-a cam întărit. Numai gata, l-am făcut. Ok, deci așa arată clay-ul, este foarte, foarte fain. Îmi place mult. Puteți să-l cumpărați și doar să vă jucați, dar eu o să amestec cu slime. Avem aici slime-ul. O secundă. Aici avem slime-ul și o să punem clay-ul. Ok. E prima oară când amestec clay cu slime, deci pentru mine e ceva wow. Se colorează, plouă. Wow, ce tare e!
Ok, deci o să-l mai amestec și revin. Ok, deci cam așa arată Butter Slime cu Savex. E super, super cool și chiar se întinde ca Butter Slime-ul, ca untul, așa. Adică uitați-vă, îmi place super, super mult. Bine, e bine să adăugați mai mult clay, eu n-am avut foarte mult clay. Adăugați și voi cât aveți. Eu am adăugat mai puțin, dar na. Tot e destul de tare, îmi place mult. Și asta e și o metodă de a-ți colora slime-ul. Dacă nu ai chestii prin casă și ai clay, poți să adaugi clay și da. Îl găsiți și la bucăți mai mari, clay-ul, știu, acum depinde și de ce magazine aveți prin preajmă. Scoate și zgomote. Și îmi place super mult. E foarte tare.